o altă filmare mai departe de cea anterioară, tot o rață mamă cu 6 pui pe malul lacului din Parcul Tineretului. Depărtare la vreo 300-400 de metri e sala polivalentă. Câteva vărși pe lac. 24 iunie 2011 pe la orele 21. Câteva rațe se hrănesc în apropierea malului. Aceea este rața mamă și 6 pui, care, din câte am înțeles la un trecător, se și vede de altfel, dacă te uiți mai de aproape, nu și-au căpătat penajul definitiv. Nu sunt căpeni adevărate, în cea mai mare parte e puf. Și cei 6 pui și separat rața mamă. Deci filmarea pentru Dan Hulea și colegii de la SEOR o voi pune pe canalul YouTube SEOR, Societății Ontologice, cu userul Păsări din România. E plăcut, e mai răcoare acum, e trecut de 9 seara. E multă lume în parc, inclusiv la pescuit. Sunt câteva bărși pe lac. Și o mică ședință de birdwatching și bird shooting, deci filmare. Pentru voi, Cristian Cărstorcea.